Bine v-am găsit! În acest al doilea video din seria Do It Yourself am să prezint modul în care mi-am făcut un aparat, o sculă pentru tăiat șuvițe, fâșii de piele. Am posibilitatea să tai piele până la grosimea de 1,5 și piele până la grosimea de 3 mm cu lățimi de 3, 4 sau 6 mm per fâșie. Pentru exemplificare am să folosesc două bucăți de piele. Observați diferența de grosime dintre ele. Una are 1 mm, iar cealaltă 2 mm. Bineînțeles că fiecare va fi folosit în fantele respective. Început dintr-un petec de fâșie, de piele, vom decupa un capăt de șnur suficient cât să treacă de lamele aparatului. Aparatul funcționează pe același principiu ca și așa numitul australian sander, tăind fâșii circulare începând de la extremitatea unui petec, a unei bucăți de piele. Are avantajul că nu se pierde, zicem, bucata din mijloc. Practic, odată poziționat, trebuie doar tras de fâșia de piele, de șuvița care se taie. În acest moment tăiem o șuviță de 1 mm pe 3 mm, având grijă în momentul în care ajungem la punctele de schimbare a direcției. Din acest motiv este bine ca ele să fie toate rotunjite în prealabil cu o foarfecă. Pentru ușurința tăierii există și posibilitatea de a unge pielea cu o soluție slabă de apă cu săpun. În mai puțin de un minut am obținut peste 1 metru de șuviță tăiată. Cu ajutorul șublerului putem verifica dimensiunile șuviței și mai ales dacă ele sunt constante pe toată lungimea. Grosimea de 1 mm per lățimea de 3 mm. De asemenea, putem folosi aparatul pentru egalizarea sau subțierea unei șuvițe de piele pe care o aveam dinainte.
După cum vedeți, aparatul taie cu ajutorul unor lame introduse între un miez de lemn și carcasa de aluminiu. Faptul că sunt introduse după carcasa de aluminiu îl face să fie și foarte sigur, neexistând pericolul de a atinge cu mâna lamele. Lamele sunt simple, se pot găsi în orice magazin de cosmetice. Sunt niște lame scurte, dar se pot folosi și lamele de bărbierit, cu vârful unei foarfeci, cu o șurubelniță, cu orice obiect care poate fi introdus între cele două elemente de lemn și de aluminiu. Desfacem miezul. În cazul de față scoatem lamele vechi. Introducem lamele noi, le poziționăm în dreptul fantelor și le blocăm cu miezul de lemn, având grijă ca fantele să fie poziționate cât mai exact una în dreptul celeilalte. Introducem și a doua lamă și blocăm totul. Verificăm din nou poziționarea fantelor. Și eventual prin lovituri ușoare le realiniem la unul dintre capete. După aia, cu un vârf ascuțit, împingem până la capăt lama ca să asigurăm o poziție fixă pe durata utilizării. Cum spuneam, nu există posibilitatea de a ne accidenta în timpul folosirii și aparatul este gata de o nouă utilizare. Vă mulțumesc!